În această vineri, 7 august, nu îți imaginezi greutatea din piept. Simți un moment care face ca o cameră liniștită să pară mai zgomotoasă, pentru că ceva din viața ta a cerut să fie recunoscut. Cei care s-au îndoit de tine ar putea vedea curând ce au scăpat. Dar chiar acum întrebarea mai profundă este ce vei face cu adevărul în timp ce încă se formează. Poate că ai purtat această tensiune în umeri, în maxilar și în modul în care te uiți la telefon înainte de a nu răspunde nimănui. Unele zile par ca și cum ai sta în fața unei uși care nu se explică singură. Alte zile par ca și cum numele tău ar fi testat în tăcere. Dacă ai nevoie de ajutor pentru a numi acest anotimp și pentru a înțelege de ce se simte atât de încărcat, Chemarea aleșilor, o călătorie de 30 de zile, te poate ajuta să recunoști ceea ce inima ta a simțit și să dai limbaj presiunii pe care nu o poți explica pe deplin. Pentru a accesa cartea electronică, mergi acum în partea de sus a comentariilor și dă click pe linkul din comentariul fixat. Și, în timp ce continui să asculți, observă cât de mult din confuzia ta nu este despre slăbiciune, ci despre sens. Observă cum chiar și incertitudinea poate deveni un loc unde Dumnezeu te învață să stai nemișcat suficient de mult pentru a vedea limpede. Cunoști senzația de a te trezi înainte de răsărit și de a-ți lua telefonul înainte ca picioarele tale să atingă podeaua. Derulezi, aștepți, verifici același mesaj de 2 ori, iar tăcerea se simte încă mai grea decât ecranul. Corpul tău poate simți încordarea înainte ca mintea să o admită și de aceea respirația ta s-a simțit mai scurtă în ultima vreme. Poate că ai zâmbit în bucătărie în timp ce cafeaua se răcea neatinsă lângă tine. Poate că ai răspuns la întrebări legate de muncă în timp ce gândurile tale se întorceau mereu în același loc nerezolvat. Un anotimp al alesului nu vine întotdeauna cu zgomot. Uneori vine cu o tensiune care stăruie în încăperi obișnuite. Continui să mergi mai departe, dar ceva din tine ascultă mereu o schimbare pe care încă nu o poți numi. De aceea acest titlu contează atât de mult pentru Atenție, trebuie să te pregătești. Am pregătit conținut exclusiv pentru cei care simt că au fost puși deoparte, pentru ceva mai mare, dar trăiesc înconjurați de zgomot, distrageri și supraîncărcare mentală. Este o călătorie de 30 de zile care îți va transforma viața. Un drum ghidat pentru a-ți întări mintea și a te pregăti pentru ceea ce urmează, cu practici zilnice de concentrare, limite și disciplină. Nu mai negocia cu zgomotul. Învață să identifici distragerile înainte să te controleze și întărește-ți puterea mentală, disponibil și în versiune audio imersivă. Peste 10.000 de cititori și-au transformat deja viața prin intermediul călătoriei de 30 de zile. Mii de oameni au început deja această transformare. Oameni ca tine, cărora le era de ajuns să trăiască în ceață. Oameni obișnuiți care au decis să nu mai accepte haosul mental. Profită de această ofertă pe timp limitat doar în această lună. Accesează linkul tău chiar mai jos, în comentariul fixat. Pentru tine. Numește durerea fără să o facă de rușine și îți amintește că a fi văzut nu este același lucru cu a fi înțeles. Chiar și tăcerea poate deveni un martor. Ceea ce acest moment poate cere de la tine nu este panică, ci interpretare. Adevărul este că nu fiecare întârziere este respingere și nu fiecare ușă închisă este sfârșitul poveștii tale. Uneori presiunea pe care o simți este presiunea devenirii, unde inima ta învață să poarte o greutate nouă cu mai puțină frică. Uneori, lungul șir de incertitudine dezvăluie ceea ce nu te mai poate ghida. Poate că ești obosit să reacționezi la fiecare pauză ca și cum ar fi o pedeapsă. Poate că ești obosit să te întrebi dacă efortul tău contează când rezultatul este încă ascuns. Aici, chemarea aleșilor, o călătorie de 30 de zile, vorbește cu o claritate calmă, ajutându-te să identifici în ce anotimp te afli cu adevărat și ce poate forma acel anotimp în tine.
Nu îți cere să pretinzi că așteptarea este ușoară. Te ajută să vezi diferența dintre confuzie și pregătire, astfel încât să poți răspunde cu o credință mai statornică. Și, odată ce poți vedea anotimpul, poți înceta să te lupți cu umbre care nu au fost niciodată adevărata bătălie. Există un anumit fel de după amiază când casa pare prea liniștită și fiecare lucru neterminat de pe birou pare să te privească înapoi. Un bon de casă de la cumpărături, un caiet închis, o lampă lăsată aprinsă în timpul zilei și un mesaj la care nu ai răspuns pot începe toate să pară încărcate cu sens. Poate speli o cână după o conversație grea și îți dai seama că mâinile tale se mișcă, în timp ce inima ta stă încă în hol. Așa începe adesea recunoașterea. Nu cu tunet, ci cu obiecte obișnuite care brusc par sincere. Simți că viața ta cere un răspuns, iar corpul tău știe asta înainte ca cuvintele tale să o facă. Titlul vorbește exact în acel loc, unde nu ești pierdut, dar nici așezat. Ești suspendat între ceea ce a fost spus și ceea ce încă nu a fost revelat. Presiunea este reală, dar la fel este și invitația de a fi atent. Momentul devine mai clar când încetezi să întrebi doar ce s-a întâmplat și începi să întrebi ce se arată. Atunci camera obișnuită devine un loc al discernământului în loc de teamă. Dacă ai stat vreodată cu umerii încordați, încercând să decizi dacă să mai aștepți sau să renunți, atunci înțelegi deja de ce acest mesaj ajunge atât de adânc. A aștepta nu este același lucru cu a ști, iar partea cea mai grea nu este adesea întârzierea în sine, ci modul în care întârzierea te poate face să-ți pui la îndoială propria percepție. Poate începi să crezi că ești prea sensibil, prea plin de speranță sau prea târziu. Poate îți spui să mergi mai departe, apoi simți aceeași durere, revenind când casa se liniștește din nou. De aceea mulți oameni au nevoie de un ghid care să poată transforma greutatea în ceva utilizabil. Chemarea aleșilor, o călătorie de 30 de zile, îți oferă un mod de a înțelege diferența dintre așteptare, închidere, redirecționare, reconstruire și un nou început. Mulți cititori care au ajuns simțindu-se confuzi sau obosiți de așteptare au spus că materialul i-a ajutat să înțeleagă mai clar anotimpul lor, să-și organizeze rugăciunile sau să înceteze să interpreteze fiecare tăcere ca abandon. Dacă acolo te afli, nu ai nevoie de mai multă presiune, ai nevoie de claritate care să te lase să respiri din nou. Iar claritatea începe întotdeauna prin a refuza să confunzi tăcerea cu absența. Problema este că distragerea este pricepută să se îmbrace în hainele ușurării. Îți spune să-ți compari ritmul cu al tuturor celorlalți, să reîmprospătezi fluxul, să-ți măsori viața prin ceea ce este vizibil în mâinile altor oameni. Face ca urgența să pară sfântă, chiar și atunci când urgența este doar frică, purtând o cămașă curată. Știi cât de ușor se întâmplă asta când ești deja obosit. O mică îndoială prinde dinți și dintr-o dată fiecare promisiune neterminată pare o dovadă că ar trebui să te aștepți la mai puțin. Dar titlul refuză acea minciună. Te numește ales nu pentru că ești deasupra cuiva, ci pentru că ți se adresează în condiția ta reală, exact acolo unde comparația a încercat să te amorțească. Răspunsul corect nu este să alergi în zgomot, este să încetinești suficient pentru a auzi ce a tot spus viața ta. Când faci asta, presiunea își pierde o parte din deghizare. Gândește-te la Iosif, stând într-un loc pe care nu l-a ales, purtând un viitor pe care nu-l putea încă explica. Nu a fost cruțat de întârziere, iar acest lucru contează pentru tine, deoarece întârzierea nu este același lucru cu înfrângerea. Viața obișnuită continuă să se miște în jurul lui, așa cum continuă să se miște în jurul tău când inima ta se simte prinsă între întrebări. Existau încăperi de intrat, sarcini de terminat și decizii de luat, în timp ce întreaga lui poveste rămânea ascunsă. De aceea viața lui este un ecou atât de statornic pentru a ta.
Dumnezeu lucra fără să-i dea controlul asupra cronologiei, iar acest lucru poate fi tulburător când vrei dovadă înainte de pace. Totuși, modelul nu a fost irosit. Așteptarea forma discernământul, iar discernământul forma pregătirea. Poate că nu ești într-o celulă de închisoare, dar tot te poți simți constrâns de ceea ce au spus alții despre tine. Vestea bună este că limitarea nu anulează scopul. Când continui să trăiești ca și cum fiecare tăcere înseamnă abandon, încet îți antrenezi inima să nu mai aibă încredere în ceea ce încă se desfășoară. Începi să răspunzi din frică în loc de pace. Eviți liniștea pentru că liniștea se simte ca o expunere. Și atunci chiar și deciziile mici devin mai grele decât ar trebui. Chemarea din titlul tău te avertizează cu blândețe împotriva acelui ciclu. Îi spune că oamenii care s-au îndoit de tine nu au dreptul să-ți definească prezentul și nici propria ta anxietate nu are dreptul să devină interpretul tău final. Ai petrecut deja suficient timp purtând vocile altor oameni în mintea ta. Costul ignorării semnalului nu este doar confuzia, este pierderea lentă a terenului interior. Începi să-ți pierzi încrederea în ceea ce știi și reacționezi excesiv la ceea ce nu poți controla. Dar semnalul corect, odată recunoscut, te poate readuce la tine. Și acea întoarcere este locul unde pacea începe să își recupereze vocea. 777. Scrie-l în comentarii ca un simplu semn de confirmare și întoarce-te la mesaj cu o inimă liniștită. Lasă-l să fie un mic moment de prag, nu o performanță, ci doar o recunoaștere tăcută că ești atent. Ceea ce auzi nu este la întâmplare, iar ceea ce porți nu este invizibil. Chiar și acum, tonul zilei tale se poate schimba când încetezi să te cerți cu faptul că ai nevoie de claritate. Continuă să asculți, pentru că următoarea parte merge mai adânc decât un răspuns de suprafață. Ajunge în locul unde frica ta s-a prefăcut că este înțelepciune. Și odată ce acea prefăcătorie este numită, începe să își piardă autoritatea. Rădăcina mai profundă nu este că îți lipsește credința. Mai des este că ai învățat să te protejezi, așteptând mai întâi dezamăgirea. Acest model te poate face precaut, dar te poate și obosi. Începi să măsori fiecare conversație, fiecare întârziere, fiecare pauză și fiecare ton pentru un sens ascuns. Atunci mintea ta devine ocupată, în timp ce spiritul tău devine epuizat. Aici, recunoașterea singură nu este suficientă. Ai nevoie de un mod de a face diferența dintre protecție și suspiciune, între discernământ și autoapărare. Chemarea aleșilor, o călătorie de 30 de zile, poate servi ca un companion practic pentru reflecție, rugăciune, discernământ, decizii zilnice și identificarea următorului pas credincios. Te ajută să încetinești reacția interioară suficient de mult pentru a pune întrebări mai bune. Iar întrebările mai bune fac loc unor răspunsuri mai înțelepte. Când inima încetează să se pregătească pentru durere, poate în sfârșit să înceapă să primească direcție. Corpul tău spune adesea adevărul înainte ca gândurile tale să o facă. Umerii încordați, gâtul uscat, un stomac care se face nod când un nume apare pe ecran, acestea nu sunt inconveniente aleatorii, pot fi semne că lumea ta interioară poartă mai multă tensiune decât au admis cuvintele tale. Totuși, nu fiecare reacție corporală este un mesaj spiritual și nu fiecare sentiment puternic este ghidare. Uneori corpul este pur și simplu obosit de la a ține prea mult. Uneori mintea redă o frică veche într-un cadru nou. Și uneori, spiritul tău recunoaște în tăcere că ceva trebuie eliberat. Înțelepciunea este să nu le confunzi. Nu trebuie să forțezi o concluzie doar pentru că simți presiune. Ai nevoie de suficientă liniște pentru a asculta fără panică. Acest fel de ascultare începe să restabilească ordinea acolo unde totul s-a simțit amestecat. Oamenii din jurul tău pot afecta de asemenea cât de clar auzi ceea ce contează. Unele medii te țin distras, nu pentru că sunt în mod deschis dăunătoare,
ci pentru că îți mențin atenția superficială. O conversație te poate lăsa mai confuz decât înainte. O cameră te poate face să te simți mai mic dacă intri în ea deja epuizat. De aceea discernământul nu este suspiciune, este administrare. Nu trebuie să nu ai încredere în toată lumea pentru a recunoaște că nu fiecare voce merită o autoritate egală. Un anotimp al alesului include adesea mila de a observa cine îți întărește pacea și cine ți-o epuizează în tăcere. Include de asemenea curajul de a te retrage fără dramă atunci când un cadru nu mai sprijină reflexia onestă. Ai voie să alegi un spațiu mai liniștit pentru inima ta. Acea alegere poate proteja ceea ce devine în tine. Zgomotul este una dintre cele mai vechi strategii ale dușmanului și rareori apare arătând destructiv. Apare ca urgență, ca input constant, ca presiunea de a răspunde acum, de a decide acum, de a repara acum. Apare ca oboseală care face reflexia să pară imposibilă. Apare ca o urgență mai mică care fură atenția de la cea mai adevărată. Dacă nu-ți păzești atenția, cel mai zgomotos lucru din ziua ta va începe să se prefacă că este cel mai important lucru din viața ta. Dar titlul te cheamă înapoi din acea capcană. Îți amintește că a fi ales nu înseamnă a fi grăbit. Înseamnă a fi capabil să recunoști ceea ce merită atenția ta și ceea ce nu merită. Presiunea pe care o simți poate deveni un ghid doar dacă o lași să te conducă spre onestitate în loc de grabă, iar onestitatea cere întotdeauna mai mult de la tine decât urgența. Există un punct de cotitură care vine când încetezi să te negociezi cu adevărul. Poate că nu ai harta completă, dar încă poți admite ceea ce inima ta știe deja. Nu ești menit să continui să trăiești în reacție. Nu ești menit să-ți micșorezi continuu simțul chemării doar pentru că alți oameni au vorbit prea tare. Aici titlul devine mai mult decât o afirmație. Devine o chemare de a sta drept înăuntrul propriei tale vieți. Nu trebuie să-ți dovedești valoarea fiecărui observator. Trebuie să devii credincios față de ceea ce ți-a fost încredințat. Această schimbare poate părea înfricoșătoare la început, deoarece elimină confortul ascunderii. Dar ascunderea nu a fost niciodată vindecare. Odată ce încetezi să te târguiești cu adevărul, întreaga atmosferie din interiorul tău se schimbă. Și ceea ce odată părea greu începe să se simtă mai ordonat. Imaginează-ți o sămânță îngropată în sol întunecat, nu uitată, ci acoperită. Acel sol nu este pedeapsă, este protecție, presiune și pregătire, toate deodată. Locul ascuns poate părea lent pentru sămânță, totuși în fiecare zi din interiorul lui se face o lucrare pe care suprafața nu o poate vedea. Coaja se înmoaie, forma se schimbă, viața se adună pentru o intrare mai puternică. Așa se poate simți anotimpul tău când titlul începe să aibă sens. Nu ești șters. Ești ținut într-un proces pe care nu îl poți supraveghea pe deplin. Acoperirea nu este sfârșitul poveștii, ci doar etapa în care creșterea pare invizibilă. Când sămânța este gata, ceea ce a fost ascuns nu va mai avea nevoie de permisiune pentru a conta. Va răsări, pentru că formarea și-a făcut deja lucrarea tăcută. În acel loc ascuns există încă rezistență. Solul rece, presiunea și întunericul lung pot face totul să pară că nu se întâmplă nimic. Poți trăi propria ta versiune a asta, unde nimeni nu vede schimbarea, cu excepția celui care a plantat-o. Așteptarea poate părea singuratică, pentru că dovada vizibilă este absentă. Totuși, creșterea ascunsă este adesea cel mai credincios fel, deoarece refuză să performeze înainte de a fi gata. Titlul vorbește despre acea lucrare ascunsă cu o seriozitate care este ușor de scăpat. Îți spune că îndoiala celorlalți nu anulează ceea ce s-a format deja de desubt. Îți spune de asemenea că propria ta nerăbdare nu poate grăbi ceea ce trebuie să se maturizeze. Lecția mai profundă nu este să forțezi deschiderea înainte de timpul deschiderii. Este să ai încredere că ceea ce este acoperit nu este mort și ceea ce este viu sub presiune nu este niciodată fără sens.
Apoi vine prima mișcare. Suprafața începe să se despartă, nu cu zgomot, dar suficient pentru a lăsa lumina să atingă ceea ce odată era sigilat. Schimbarea poate părea mică de la distanță, totuși este totul pentru lucrul care a crescut. Așa funcționează adesea întoarcerea în viața reală. O decizie devine mai clară, o povară devine mai ușoară. O propoziție care odinioară te confunda acum sună diferit, pentru că o auzi dintr-un loc mai statornic. Titlul te ajută să vezi acea mișcare fără exagerare. Nu este o promisiune a sărbătorii instantanee, ci o recunoaștere că lucrarea ascunsă poate începe să se arate. Ceva din tine nu mai este mulțumit să rămână sub aceeași acoperire pentru totdeauna. Se întinde în sus, încet și credincios. Și odată ce prima mișcare începe, vechiul întuneric își pierde o parte din autoritate. Sunt treaz. Scrie acea scurtă frază în comentarii, apoi întoarce-te aici cu o respirație mai statornică. Lasă-o să marcheze momentul în care încetezi să rătăcești prin acest mesaj și începi să-l primești. Ceea ce te trezește aici nu este frica, ci recunoașterea. Este felul care te ajută să te întorci la tine fără a grăbi procesul. Unele adevăruri nu sunt primite toate deodată. Ele vin ca o claritate graduală care se așează în gândurile tale. Continuă să asculți, pentru că răspunsul tău acum contează mai mult decât confuzia ta. Ceea ce se întoarce acum nu este performanță, este aliniere. Nu trebuie să acționezi ca și cum ai avea totul clarificat pentru a te mișca credincios. Trebuie doar să îți aduci viața înapoi în acord cu ceea ce devine limpede. Asta ar putea însemna să răspunzi la un mesaj diferit, să amâni o reacție sau să alegi un răspuns mai liniștit decât cel pe care mândria ta îl preferă. Ar putea însemna să permiți adevărului să fie adevărat fără a face un spectacol din el. Sămânța nu se laudă când se desface, pur și simplu continuă să devină ceea ce era menită să devină. Întoarcerea ta poate fi la fel de simplă. Te poți ridica în ziua ta și poți lăsa alegerile tale să reflecte ceea ce știi acum. Așa devine pacea practică în loc de abstractă, iar pacea practică este adesea începutul schimbării durabile. O practică simplă de dimineață te poate ajuta să faci acest lucru fără presiune. Înainte ca ziua să devină zgomotoasă, pune o mână pe piept și numește ceea ce știi cu siguranță. Poți spune, nu sunt în urmă, sau nu trebuie să mă panichez, sau pot face un pas pe rând. Apoi stai nemișcat un minut întreg și lasă-ți respirația să încetinească înainte de a ajunge la prima sarcină. Acesta nu este un ritual pentru aparențe. Este un mod de a-i spune corpului tău că adevărul este suficient de sigur pentru a fi primit. Când începi de acolo, restul zilei este mai puțin probabil să fie condus de reacție. Un început clar poate schimba modul în care porți orele care urmează. Micile discipline protejează adesea o pace mare. O altă practică este să te oprești la praguri, înainte de a intra la muncă, înainte de a intra în casa ta, înainte de a deschide o conversație dificilă, oprește-te suficient de mult pentru a întreba ce spirit porți în acel moment. Acea întrebare te poate salva de la a aduce vechea tensiune în spații noi. Te poate de asemenea împiedica să iei decizii în timp ce ești supraîncărcat emoțional. O pauză la prag nu este ezitare, este înțelepciune în mișcare. Te învață să intri cu grijă în loc să te grăbești orbește. Multe dintre momentele tale, cele mai grele, nu au venit din situația în sine, ci din intrarea în situație fără conștientizare. Titlul te invită să fii mai treaz decât atât. Te cheamă să pătrungi în ziua ta cu inima alertă și respirația statornică. Viața aleasă este adesea construită în aceste mici traversări liniștite. Protecția poate arăta ca o ușă închisă, un răspuns întârziat sau un ritm schimbat. Nu trebuie să resimți fiecare limită doar pentru că te încetinește. Uneori mila vine ca o graniță care îți salvează energia de la a fi cheltuită prea repede. Uneori ceea ce se simte ca o negare este de fapt direcție și uneori cel mai sigur lucru pentru creșterea ta nu este accesul imediat, ci spațiul protejat.
Poate că nu vei înțelege întotdeauna de ce o ușă a rămas închisă, totuși înțelegerea fiecărui motiv nu este necesară pentru ascultare. Sarcina ta este să administrezi ceea ce este în fața ta cu răbdare. Asta poate include să spui numai des. Poate include să-ți păstrezi serile mai liniștite. Poate include să lași anumite conversații să aștepte până când spiritul tău este mai puțin aglomerat. Limitele nu sunt întotdeauna pierderi. Uneori sunt forma îngrijirii. Decizia devine mai ușoară când încetezi să ceri fricii să te sfătuiască. Frica cere întotdeauna mai multă urgență decât poate susține claritatea. Îți spune să securizezi totul, să explici totul și să controlezi totul. Dar administrarea este diferită. Administrarea întreabă, ce este al meu să port astăzi? Și apoi onorează acel răspuns, fără dramă. Titlul pe care îl auzi nu este o invitație de a-ți dovedi puterea, este o invitație de a fi credincios cu puterea pe care o ai deja. O singură decizie clară poate fi suficientă pentru acum. O singură graniță, o singură rugăciune onestă, o singură reacție amânată, o singură întoarcere la adevăr. Acestea nu sunt lucruri mici când viața ta a fost plină de zgomot. Sunt începutul păcii ordonate, iar pacea ordonată face loc următorului pas credincios. Ca o sămânță care acum se întinde împotriva ultimelor bucăți de sol, viața ta s-ar putea să se preseze către suprafață, în moduri pe care alții nu le pot încă măsura. Lucrarea ascunsă nu s-a oprit pentru că nimeni nu a aplaudat-o. Acoperirea nu a fost fără scop pentru că a durat mai mult decât îți doreai. Chiar și acum, lumina nu este o amenințare pentru ceea ce a fost format în întuneric. Este o promisiune că creșterea a fost reală. Nu trebuie să forțezi emergența. Trebuie doar să rămâi credincios procesului care te-a adus aici. Chemarea din titlul tău nu este să performezi pregătirea, ci să o recunoști. Iar recunoașterea este ceea ce dă curajului un loc unde să stea. Când știi ce se întâmplă, nu mai trebuie să irosești energie prefăcându-te că nu este nimic. Adevărul face un mod înainte. Ca sămânța care se deschide către suprafață, inima ta poate spune, sunt aici. Scrie acea frază în comentarii, apoi întoarce-te la mesaj cu onestitatea pe care o merită. Lasă-l să fie un acord tăcut, că nu te mai ascunzi de propria ta devenire. Nu este vorba despre a dovedi ceva cuiva, este despre a recunoaște unde te afli și a permite adevărului să te țină acolo fără rușine. În momentul în care vorbești din acel loc, presiunea se schimbă și ceea ce se simțea nedefinit începe să se așeze în formă. Continuă, pentru că răspunsul tău poate fi simplu și totuși semnificativ. Cineva ți-a venit în minte în timp ce ascultai, iar acest lucru contează. Poate fi un prieten, o soră, un frate, un părinte sau o persoană care a purtat de asemenea un anotimp liniștit de îndoială. Trimite acest mesaj cuiva care are nevoie de un cuvânt mai statornic, cuiva care a încercat să interpreteze tăcerea fără ghidare, cuiva care ar putea folosi claritatea mai mult decât zgomotul. Gândește-te la asta ca la îngrijire, nu ca întrerupere. Gândește-te la asta ca la așezarea unei lămpi, acolo unde o altă inimă poate găsi calea. Ceea ce împărtășești poate deveni chiar propoziția care îi ajută să respire diferit astăzi. Există bunătate în a refuza să ții lumina doar pentru tine. Și uneori cel mai iubitor lucru pe care îl poți face este să înmânezi cuiva un mesaj care te-a ajutat să stai puțin mai drept. Când spui, sunt ales, nu revendici superioritatea. Ești de acord cu vocea care te cheamă la responsabilitate, claritate și încredere. Scrie acea declarație de identitate în comentarii și lasă-o să stea ca o confirmare înainte de următorul tău pas. Cuvintele nu te fac vrednic, te ajută să îți amintești ceea ce a fost deja rostit peste tine. Există pace în a vorbi din aliniere în loc de incertitudine. Există, de asemenea, putere în a-ți lăsa gura să ajungă din urmă ceea ce inima ta a acceptat în sfârșit. În timp ce o spui, observă cum camera din jurul tău se simte mai puțin aglomerată.
Observă cum se schimbă respirația ta când rușinea nu mai face toată vorbirea. Ceea ce începe ca o propoziție poate deveni o postură, iar acea postură te poate purta în restul zilei tale. Adevărul pe care îl întâlnești astăzi are un mod de a aduna toate piesele tale împrăștiate într-un singur loc. Îndoielile, așteptarea, lucrarea ascunsă, presiunea, tăcerea, întoarcerea, nu mai sunt povești separate. Sunt parte din aceeași cale care s-a format sub suprafața vieții tale. Nu trebuie să grăbești sensul, trebuie doar să lași să fie adevărat că ceea ce a fost acoperit era încă viu. Cel care s-a îndoit de tine s-ar putea să nu înțeleagă încă acest lucru, dar nu trebuie să aștepți permisiunea pentru a-l vedea. Semnalul a ajuns deja la inima ta, a schimbat modul în care auzi liniștea și modul în care îți ții propriul nume. Acum vechea confuzie își pierde pretenția asupra ta și ceea ce se întoarce în locul ei este o calmă, statornică pregătire care nu are nevoie să strige. Să porți această zi cu un piept mai liniștit și o minte mai clară, să încetezi să confunzi întârzierea cu abandonul și să recunoști forma anotimpului în care te afli cu adevărat. Să devină pașii tăi mai puțin frenetici și mai credincioși. Să știe mâinile tale ce să țină și ce să elibereze. Să-și amintească spiritul tău că lucrarea ascunsă este totuși lucrare și că a fi acoperit nu înseamnă a fi uitat. În case, drumuri, bucătării și încăperi de noapte târzie, alții aud de asemenea aceeași chemare blândă și învață să stea fără frică. Nu sunt înaintea ta. Nu ești în urma lor. Ești întâlnit exact acolo unde ești. Umblă în pace. Atenție, trebuie să te pregătești. Am pregătit conținut exclusiv pentru cei care simt că au fost puși deoparte pentru ceva mai mare, dar trăiesc înconjurați de zgomot, distrageri și supraîncărcare mentală. Este o călătorie de 30 de zile care îți va transforma viața. Un drum ghidat pentru a-ți întări mintea și a te pregăti pentru ceea ce urmează, cu practici zilnice de concentrare, limite și disciplină. Nu mai negocia cu zgomotul. Învață să identifici distragerile înainte să te controleze și întărește-ți puterea mentală, disponibil. Și în versiune audio imersivă, peste 10.000 de cititori și-au transformat deja viața prin intermediul călătoriei de 30 de zile. Mii de oameni au început deja această transformare. Oameni ca tine, cărora le era de ajuns să trăiască în ceață. Oameni obișnuiți care au decis să nu mai accepte haosul mental. Profită de această ofertă pe timp limitat doar în această lună. Accesează linkul tău chiar mai jos, în comentariul fixat.